Salutare! Uite, mă pregătesc și eu să merg la pescuit. E o caniculă extraordinară, stare curios să văd ce-o fi de pescuitul meu. Uitați-vă aici câte grade mă arată mie momentul de față. 43 de grade. Și am o rezervare la pescuit la Merene. Haideți să vă arăt. M-am ajuns acasă, am fost la cumpărături. Mașina e pregătită. O să fie un pescuit de caniculă. Aici sunt încărcate diferite, eu știu, bateria de la motor, rod, pod, lăți cu nadă, o lubeniță și mai am de băgat una alta. Aici e motorul pregătit jos și sonarul. Pescuit la Merene. Dacă sunteți interesați să vedeți cum o să se desfășoară această partidă pe caniculă, atunci rămâneți mai departe și o să vedeți. Ne auzim! Prima seară, prima noapte, un pește de 11 kg, primul pește, să sperăm că o să mai vină. Au trecut 24 de ore de când am ajuns, am un singur pește, unul de 11 kg jumate. Nu pot să-mi dau seama, încă este prima dată pentru mine pe această baltă, nu pot să-mi dau seama exact ce fac greșit. Apa nu este foarte mare aici pe standul 1, în jur de, a zice, în 2 metri maxim, pleacă din 0,9 metri până la 2 metri. Am încercat, fiind un lac foarte mare, nu mare, foarte mare, am încercat să, cel puțin pentru mine, am încercat să aplic o dată de nedire mai largă, nu știu dacă neapărat este cu folos. Plăticile nu prea m-au deranjat și peștele mic. Am prins o singură plătică, deși bilele le găsesc mâncate pe margine, deci înseamnă că plăticile sunt prin zonă. Continuăm să vedem ce o să ne aducă noaptea. Poate că noaptea peștele este mai activ. Oricum, activitate foarte mare pe baltă nu am văzut. Vecinul de stand de lângă mine, cred că a prins un pește astăzi. Nu știu, am mutat o baliză, era pusă într-un loc, era moale în locul respectiv, am mutat-o mai aproape unde am găsit tare. Puțin vânt ne-ar trebui, în general pe belțile astea mari, vântul ajută foarte mult. Să vedem ce ne aduce noaptea. Doar 24 de ore. S-ar putea să iasă foarte bine partida, s-ar putea să fie un rateu.
36 de ore de așteptare, chiar 36, se împlineau în curând 48. Un vânt, o ploaie, se pare că a adus peștii. După ce stai atâta vreme, un sunet de avertizor cu plecare, nu cu drop ca și la plătică, e o frumusețe. L-am prins! În a doua seară, un băț l-am plantat, pescuiesc o baliză care se află la cam 150 de metri. Pe aceasta am nădit mai greu în această seară, o jumătate de găleată de nadă, și mai pescuiesc o baliză la care se află la cam 200 de metri, unde am nădit mai ușor. Să vă prezint aici ce m-am decis să pescuiesc la a doua baliză. La prima baliză am pus o bilă simplă. A doua baliză încerc o alună tigrată, forfac rigid. Rigid iarăși pentru că am observat că și aici sunt plătici, nu scap de ele. Și o bilă tare tot așa pe rigid, o bilă tare de 22. Forfac cam scurt la bila tare, să vedem poate că intră ceva, mai încercăm și alte configurații. În momentul în care scoteam o plătică, a intrat următorul pește, un crab, a plecat. Se pare că locul nădit dă roade, să zic așa. Ultima zi aici pe Merene, peștii nu prea colaborează, să vă arăt ce tactică am venit să adopt. Las două bețe pe rotpod și un al treilea băț o să-l folosesc să lansez ca să nu mai pierd atâta vreme cu plantatul, ajutându-mă soția. Voi planta două bețe odată. Acestea le pescuiesc cu bilele la care am avut trăsătura de la Masco Bait Aroma de Frankfurter, iar cel de-al treilea băț care l-am plasat lateral îl voi pescui lansat cu pelete, pentru că la perete am în general trăsături mai rapide de la plătici. Ultima zi, pot să spun că sunt foarte mulțumit de această partidă, nu știu cât de bine se aude. Îmi place foarte mult balta, este o baltă deosebită.
Dar din păcate până în momentul de față nu are să fie foarte mult fresh. Am prins câțiva, dar nu la ceea ce mă așteptam. Balta nu merge foarte bine. O să încerc astăzi să schimb puțin tactica. Am o baliză pe care tot am nădit-o cu semințe, am lăsat-o o perioadă, n-am mai nădit-o și acum o să încerc să pescuiesc în locul respectiv doar cu boilesuri. O nădire foarte ușoară, fix deasupra monturii. Și un loc o să-l nădesc cu, uitați-vă aici, o găleată de amestec de semințe, pelete, tot ce mi-a mai rămas. Dau totul astăzi, toată găleata astăzi o dau astăzi. Nu știu dacă o să aibă vreun efect. Uitați-vă, aici este cealaltă baliză. Să întoarcem înspre ea. Motorul l-am legat cam mai sus, deoarece locul în care ajung cu barca este foarte jos și nu place să ridic de fiecare dată. Deci, la această baliză o să nădesc, o să plasez un băț numai cu bile, efectiv numai cu boilesuri. Să vedem dacă schimbarea de tactică ne va aduce și ceva capturi. Să sperăm în această ultimă zi că stăm aici. Ultima dimineață pe Merenie. Nu pot să spun că a fost o partidă super. Am reușit să prind ceva pești, dar mă așteptam să fie ceva mai mari. Am început să-mi pregătesc, să-mi strâng lucrurile. Pot să zic că în această partidă nu știu ce a schimbat, dacă ar fi să schimb. Există foarte multe plătici, foarte mulți carași care scot montura din poziție și din păcate lucrul ăsta a avut o influență negativă asupra faptului sau asupra locurilor în care eu am nădit și am pescuit. Lacul este frumos, mie îmi place foarte mult și de aia o să vreau să mă întorc. Nu toate partidele sunt bune, spre exemplu, anul acesta am avut partide care nu au fost așa de bune la Cetariu, o să încerc să adaug pe undeva pe aici, pe sus, la Cetariu și acolo mă așteptam să nu fie așa de bine și la Big Carp Lake. Da, au partide foarte bune, tot pe aici pe sus undeva o să le pun, la Jajarchi și tot așa la Big Carp Lake și la Cetariu chiar la începutul sezonului. Dacă vă place conținutul meu și sunteți interesați de partidele care o să le desfășor și menționez aici că o să postez toate partidele, indiferent dacă sunt reușite sau nu prea, pentru că multă lume postează doar partidele care le consideră reușite. Eu o să postez indiferent de situație. Atunci nu uitați să vă abonați și vă urez fire întinse, să ne vedem cu bine pe baltă și toate cele bune. Salut!